agresive tare. Cei mai periculoși ucigași cu sânge rece au ajuns la Buzău. Zeci de specii de șerpi veninoși și șopârle înspăimântătoare au fost aduse la noi în oraș de un colecționar fascinat de reptile. Exemplarele pot fi văzute începând de azi timp de o lună la Muzeul Județean. Proprietarul acestei menagerii este un ardelean de 43 de ani, supranumit Omul Șarpe. O colecție particulară de reptile vii, singura, cea mai mare colecție din țară, are în jur la 80 de specii, peste 90 de animale, dintre care cele mai veninoase din lume sunt aici. Mamba negru, taipan, mamba verde, vipere uriașe africane, șerpi cu clopoței, cobre. Taipanul are un venin foarte puternic, provoacă coagulare instantanee a sângelui. În câteva zeci de minute, victima decedează. Exponatele provin de pe toate continentele, iar pentru mulți dintre buzoieni, aceasta este singura ocazie pentru a le vedea de la doar câțiva centimetri. Cam din toate zonele lumii, tropicale și subtropicale, Africa, America, Asia, până pe 30 octombrie o să fie expoziția, inclusiv, și chiar îi așteptăm cu drag să vină pentru că au ce vedea. Adică sunt niște specii cele mai interesante, cele mai cunoscute și cele mai reprezentative. Tot aici pot fi admirate câteva specii de tarantule și miriapode, la fel de veninoase. Expoziția este deschisă între 23 septembrie și 24 octombrie în holul de la etajul 1 al Muzeului Județean Buzău. Reptilele pot fi vizitate zilnic între orele 10 și 18, iar prețul unui bilet este de 8 lei pentru un adult și 5 lei pentru un copil.